Într-un orășel liniștit, unde soarele strălucea adesea și florile își deschideau petalele la început de primăvară, trăia un băiețel pe nume Alex. La prima vedere, Alex era un copil vesel, cu ochii strălucitori și un zâmbet care putea lumina orice încăpere. Însă în spatele acestui zâmbet se ascundea o poveste tristă. Alex fusese abandonat de părinții săi la o vârstă fragedă și crescuse într-un orfelinat. Orfelinatul în care trăia Alex era mic, dar călduros. Era un loc plin de oameni care se străduiau să ofere copiilor un strop de confort și iubire. Cu toate acestea, Alex visa adesea la o familie care să-l iubească și să-l protejeze, așa cum vedea în filmele pe care le urmărea ocazional. Fiecare seară, înainte de culcare, își imagina cum ar fi să aibă o mamă care să-i citească povești și un tată care să-l ia de mână pentru a-l învăța să meargă pe bicicletă. Într-o dimineață senină de primăvară, când fluturii dansau în jurul florilor din grădina orfelinatului, Alex a aflat că urma să vină o vizită importantă. Ana, o tânără asistentă socială, venise să evalueze condițiile de trai ale copiilor. Ana era cunoscută pentru căldura și empatia sa. Se întâmplase de multe ori să se îndrăgostească de copiii pe care îi întâlnea, dar în acel moment nici nu știa că viața ei urma să se schimbe pentru totdeauna. Ana a petrecut câteva ore vorbind cu copiii și observându-le activitățile. Când l-a văzut pe Alex, desenând cu mare atenție într-un colț al camerei, i s-a părut că întreaga lumină a încăperii s-a concentrat asupra lui. Alex desenase o familie ideală, o casă frumoasă, un câine jucăuș și două figuri de oameni care zâmbeau. "Ce desenezi, micuțule?" a întrebat Ana cu un ton blând. Alex a ridicat privirea, cu ochii mari și strălucitori. "Desenez familia mea. Îmi imaginez cum ar fi să am una," a spus el cu o sinceritate care a atins profund inima Anei. Ana a simțit un val de emoție. Nu era prima dată când întâlnea copii care își doreau o familie, dar sinceritatea și dorința lui Alex au impresionat-o profund. În acea seară, Ana a plecat de la orfelinat cu gândul la Alex. Când a ajuns acasă, nu putea să scape din minte desenul și privirea băiatului, așa că a început să cerceteze toate posibilitățile de a-l aduce pe Alex într-o familie care să-i ofere iubirea și căldura de care avea nevoie. După săptămâni de muncă asiduă și proceduri legale, Ana a reușit să finalizeze procesul de adopție. Când a venit ziua în care Alex a aflat vestea, nu și-a putut crede urechilor. Era în culmea fericirii și lacrimi de bucurie i-au umplut ochii. Într-o dimineață, Ana a venit să-l ia acasă. Alex a fost întâmpinat de o cameră nouă, plină de jucării, cărți și, cel mai important, de dragostea Anei. Ana și Alex au început să construiască o legătură strânsă. Fiecare seară, Ana îi citea povești lui Alex, iar el se ghemuia în brațele ei, simțind în sfârșit că aparține cuiva. Ana îl învăța să joace fotbal și să-și împărtășească gândurile și visurile. Cu fiecare zi care trecea, Alex devenea tot mai încrezător și mai fericit. Într-o după-amiază frumoasă, Ana și Alex au mers într-un parc și au adoptat un câine mic și jucăuș pe care l-au numit Max. Alex a fost extrem de fericit să aibă un companion de joacă, iar Max s-a dovedit a fi prietenul perfect pentru el. Împreună au petrecut zile întregi explorând parcul și jucându-se cu Max. Alex a învățat să iubească și să fie iubit în moduri pe care niciodată nu și le-ar fi putut imagina. Timpul a trecut, iar Alex a crescut într-un băiat încrezător și plin de energie. Dragostea Anei a fost un balsam pentru rănile sale și a fost cheia către o viață plină de bucurie și împlinire. El a învățat că, chiar și în fața adversității, dragostea adevărată și grijile pot transforma și îmbunătăți viața cuiva în moduri miraculoase. Povestea lui Alex și Ana ne amintește că familia nu este întotdeauna definită de sânge, ci de iubire și grijă. Dragostea necondiționată a Anei a transformat viața lui Alex și a arătat că atunci când găsești iubirea adevărată, poți depăși orice obstacol și îți poți construi un viitor plin de speranță și fericire. Această poveste subliniază impactul pozitiv al dragostei și al grijii, arătând cum o familie iubitoare poate schimba radical viața unui copil abandonat.